Bine m-am găsit la un nou episod. Eu sunt Relax Gamer și astăzi vom face întrebări stupide de pe TPU. Da, știu, este de luat de la Zapi TV, dar fuck it, e o idee bună. Ion 489 întreabă: unde trebuie să mă duc să fac și ce să fac pentru a intra în armată ca soldat pe front după ce termin liceul? La Măta, nu. Mai uităm. Wow! Minax, sau ce pula mea. Cum îți dai seama dacă cineva poartă perucă? What the fuck? Știi ce putea să faci, dragă Minax? Pula mea, ce nume este? Să o dai jos! Să o treci de păr. Marina de Fata 1992. Bună TPU, ar putea cineva să mă ajută cu introducerea unor tehnici noi care ar fi binevenite în psihologie? Întrebare stupidă, mi se pare. Love Cats 123 întreabă: o prietenă mai mare vrea să mă distrugă psihic. Mereu îmi spune că frigerirea nu există, că este doar ideea implantată în capul meu să se ia de gusturile mele de prietenii mei. Odată a zis mai mult. Citesc. Aparent, odată a zis că adolescenții că afolescenții sunt cei mai ușor de manipulat. Crede că dacă la psihologie știe totul despre creierul uman. Nu înțeleg de ce are problemă cu faptul că eu sunt optimistă. Îmi zice uneori că am prea multă încredere în mine, că rad prea mult, prea mult fac it. De când stau cu ea, simt că nu mai am încredere în mine. M-am săturat să cerce experimente pe mine. Ar trebui să zică să experimenteze pe mine. O să nebunesc dacă mai ascult. Am nevoie de ajutor. De ce? Încearcă să mă schimbe doar fiindcă ea e o persoană rău, ci credeți-mă. Credeți că are dreptate fericirea? Există toți. Nu există toți sărăieri. Este faza de care cum se nu lasă afectată. Nici o întrebare. Haha. Revenim la întrebările noastre. Aia fac imediat mai slăbuț. Așa. Așa. Uite, 6 anonim 9. Întreabă: salut TPU, am auzit un zvon că dacă un câine urinează pe tuia, acesta se va usca repede. Vreau să cumpăr vreo 5 tuia, dacă nu, dar mă tem să nu urineze cățelul pe ei, e adevărat. Ce pula mea. În primul, ce dracu înseamnă tuia? 80% sigur că tu ai scris greșit acolo și ești un bou. Dragă 6 anonim 9. Mimi 1270 întreabă cu Anderlecht: bună, am nevoie de niște păreri orientative. Aș vrea să știu dacă este bun șamponul Wash and Go. Wash and Go. Am un păr gras și aș vrea să-l încerc, însă vreau niște păreri. Știu că fiecare păr e diferit, dar vreau fuck it, mai citesc. Și în primul rând, dragă, nu se scrie încerc, să zici încerc. Și dacă ai un păr gras, înseamnă că știi grasă, dar după ce văd eu în poza ta de profil, ești o fetiță. Să ne mai uităm. Oh my god. Lol.
Sphinx întreabă, cu toții știm că cei din triburi africane, etc., își pun diferite accesorii în ureche de mărimi mult mai mari. Întrebarea e de ce semnificație, care este simbolul dau fundă pentru cine știe. Vreau să citim, chiar sunt curios. Deci și eu un mic interes pentru, de exemplu, pentru pădurea amazoniană și pentru fucking altceva. Fiecare popor, trib în parte au futu-ți altar, mătii. Fiecare popor, trib în parte au religiilor. Cei din Zimbabwe cred în ceva, cei din Congo în altceva. Fiecare dintre aceștia au simboluri proprii, ideile și stilurile de a-și trăi viața, iar acele inele pe care le poartă ei sunt, din ce am înțeles, pentru a venera zeii. Totuși nu știu dacă este sigur adevărat, sper că te-am ajutat. Clubăreala a răspuns. Că mi se pare și mie interesant. Sincer, aș vrea să și aflu și eu ceva mai în detaliat. Uite, asta e ca Ionel27ro, care se uită ca bip, întreabă, dau fundă celui care mă ajută să pot copia un DVD în PC și apoi să-l copia pe alt DVD. Menționez că pe DVD audio și video sunot informat să mulțumesc anticipat pentru ajutor. Deci nu știi cum să copiezi un DVD, bine și apoi să-l copiezi pe alt DVD. Wow, chiar nu m-am așteptat să avem și noi niște români vorba mea. Tu chiar îți bagi joc de mine. Să vedem. Uite aici. Valentina Clara 1998. Bună, cum pot să mai îngraș și eu, că dacă așa îmi este firea, dar cu mâncarea sănătoasă sau ceva, exerciții sau altceva așa, sunt și părinții mei mici de înălțime, iar tata este slab. Octavian Lucian, tu ce faci de obicei când chiulești singur sau cu prietenii tăi de la școală? Sau ce ați făcut atunci când ați cu prietenii când erați la școală, că probabil trebuia să termina școala? Bă, sincer, ce poți să faci când chiulești dacă chiar ești un pasionat, ești genul ăla de, ești genul ăla de băiat care e gamer și preferi sportul, ia-ți, frate, o minge și joacă-te. De exemplu, am colegi care fac aceeași chestii, chiulezi de la ore să duce să joace fotbal în fucking curte, cât timp filmez de 9 minute, are mic. Eu asta te sfătuiesc, că e părerea mea, nu te vrea și joacă-te fotbal, pentru că e foarte mult să joci fotbal și mai ales dacă știi să joci, dacă nu, ești prost. Bun. Următoarea întrebare ar veni. Ce pula mea? Uite, Conrob întreabă. Dați-mi linkuri pentru alte jocuri Mortal Kombat 4, dar de la Mortal Kombat 4 în sus, care e cel mai bun? Dacă nu Complete Edition, că nu am Windows. Tu-ți bagi joc de mine. Deci, tu vrei jocuri mai sus în Mortal Kombat, mă refer. Mai sus de Mortal Kombat 4. Dar e fucking Mortal Kombat 10.
Cred că anul trecut a apărut sau anul ăsta, nu? Ba, anul trecut. Este fucking Mortal Kombat 10. Dar tu vrei Mortal Kombat de la 4 în sus. Suntem în 2016 și tu n-ai Windows 7 sau 8 sau 10. Dacă tu n-ai Windows 7 înseamnă că ai Windows XP. Ai e pula mea. Pot să folosesc wirui să dă oară spasoric când fac brațe, spate și umeri. Chiar îți bagi de mine. Vorbește în pula mea română. Cine folosește rac? Eu folosesc rac. Ce pula mea? Cine folosește rac? Hai să chiar sunt curios să văd ce răspunsuri are. Bun. Am mai dat cu acest episod, eu am fost Serial Gamer și nu uitați să apeși butonul de like. Pe mine mă doare gâtul. Și nu cred că am să mai repet asta, să share-uiești pe Facebook ce vrei tu. Și pentru cei care au Music Maker Jam, căutați DJ Adrian, o poză cu un cățel, este cățelul meu.